A, nu. Da, în titlul, nu știu ce fac. Am înțeles. Gata? Mănânci, Da. Căni? Mișcă. Uite cât așemțălău aici, fii atent. Gata. Băi, tragem asalt sau... Asalt. Mergem până la boschet și de acolo luăm asalt. Trebuie Corect. să avem unul care să țină fiecare gaură, să dea Problema e, uite, în față. Deci imediat în față aici sunt la tușa. Avem o zonă de acces, dar e cu Mare șanț. Vezi că e șanț acolo. Mare. Hai! Hai să identificăm unde trage. Încarc! Vreau! Vedeți că avem chiar la boschetul din față, tragem el! Mort! Reîncarc! De unde te-am luat? De unde e chestia aia neagră din față? Morții nu vorbesc. Dar eu n-am murit. Păi nu. De la chestia aia neagră din față. Mă duc lângă tovarul și să văd unde nu mori. Du-te lângă el. La acolo. Stai, îl vezi? Nu văd. Are... Are 7, are tequila. Nu știu. Hai, ne-am adunat, hai să avansăm, n-avem să fac, de-aia e. Hai prin boschet, în dreapta. La fătița aia. La zi, la ora negru din fața mea, la ora 12. Hai, înaintează că-l țin eu. Înaintează. Exact în fața mea de aici. Ce suferință mare. Unde? Dar noi, adică noi ne atacăm în câmp deschis. Păi dacă restul totul au zis terminat. Stai, oprește. Bă, să mor, ți-am zis să nu vii după noi, ce nu dai? Poți să stai în tucă aici, în pula mea. Deci să stai în tucă. Vezi că dai în copac, Mor! Aproape aici, în tucele din față, tragi pe mine. Auzi cu cânteaua. Aici un pic, aici tucele din față, măturile. Aici, de la prima 5 metri în față. Nu am decât încălcătorul. Marcel! Da, poți să-i arunci de sticla, să o încarc în om. Ai murit? Nu. Fii atent! Avem doi acolo. Mersi! Intrați în izieră! Atac în spate! Atac în spate,
Republica mai are 3 minute! Ceilalți câte? Nu ridică poarta aia, să putem și cu totul, hai! Băi, bibanule! Ăla chiar era nebos. Pentru rege! Ce dracu! Băi, băi! Come on! Dacă de acolo scor! Push! Push! Stay! Stay! 30 secunde! Gata, băi, gata, nu mai joacă lumea, gata, ok. Gata! Stop joc! Stop joc! Faci!